Comrat sărbătorește sărbătoarea națională Casăm. Ea se marchează la 8 noiembrie, de ziua Sfântului Dumitru. În această zi toți au numai dispoziție și voie bună. Această tradiție vine din trecut și este legată de păstorit. Strămoșii noștri în această zi își aduceau oile de la cioban, răspătindu-i pentru munca depusă. Se organiza o masă unde bărbații cinsteau câte un pahar de vin cu pâine și brânză de oi. Astăzi această tradiție are un colorit contemporan. În Găgăuzia a devenit o sărbătoare națională găgăuzilor declarată zi de odihnă. La fel se fac totalurile muncii de un an. Cât struguri s-a cules, cât vin s-a pus în butoaie, cât grâu și porumb s-a pus în hambare. Conform tradiției, în prima săptămână a lui noiembrie, în Găgăuzia se sărbătorește ziua vinului. Sute de oameni s-au adunat în piața centrală a municipiului Comrat. Oaspeții din toate colțurile Moldovei și de peste hotare au venit să petreacă sărbătoarea cu noi. Da, îmi place foarte mult sărbătoarea, este foarte frumos organizată. Îmi place să văd oameni din alte orașe și îmi place că în orașul nostru mic se desfășoară ceva frumos ca sărbătoarea aceasta. O sărbătoare mare, o sărbătoare frumoasă. Sunt prima dată la așa tip de sărbătoare, sunt prima dată la sărbătoarea vinului în Comrat. Eu sunt bucuroasă că mă aflu astăzi aici și am ocazia să văd asta cu ochii mei. Sărbătoarea foarte frumos organizată, lumea e bună, tot de bun. Foarte vesel. Lumea vede că e mai družna, e mai prietenoasă, uniți unul cu altul, curat, aranjat, amenajat frumos. N-ai spune. La festivalul vinului au participat și autoritățile publice locale.
Ion Ștefanoae, meșter popular, a venit în Comrat din Chișinău să-și prezinte clopoțelele care le confecționează de 20 de ani. Asta este o salbă pentru cai cu zurgălei și un clopoțel. Se pune la cai frumoși care când merg îi sună, se aude în felul următor. Să fac așa o salbă mi-a cam 2 săptămâni. Foarte greu se confecționează zurgălei. Se toarnă pentru o metodă foarte veche, din lut și nisip. Destul de greu, destul de complicat. Și centura asta o procur de la curelari, la oameni care fac curele. Cu metalul am început a lucra de vreo 20 de ani, dar anume cu turnarea clopoțeilor din bronz am undeva 7 ani de când lucrez așa. Ideea mi-a venit spontan, așa, nu știu, așa a fost fie că eu am început să torn câțiva clopoței mai mici și după aceea am văzut că se primește, iese, am rezultat, am început să torn și mai mari și tălâncuțe și de toate felurile. Lucrez singur. Când am deturnat, în timpul turnării, nu pot face singur și apelam înainte la cineva să mă ajute, un bărbat. Acum am ajutat soția mea. Nu fac un clopoțel, fac odată 50 de clopoței. Deci ca să fac 50 de clopoței de ăștia, îmi iau undeva 2 săptămâni. 2 săptămâni de vreme, lucrez zi de zi pentru a-l aduce la viață, să zicem așa. Lucrez și cu ferul forjat, fac potcoave, batem monede, salbe pentru portul popular. Deci totul ce e legat de metal. Totul ce e făcut pe taraba asta, pe masa mea, e făcut de mâinile mele, tot utilajul, e gândit cumva de mine, e asamblat de mine, e făcut toate sobile, cuptoarele, le-am făcut eu, pentru că dacă începi a face ceva, trebuie să ai încredere în utilajul pe care te ajută să faci asta. Dacă le iei de undeva să-l procuri și este de o proveniență necunoscută, nici încredere nu prea ai. Deci eu, dacă am început a lucra, eu știu că aduc la bun sfârșit ceea ce am pus în gând. Particip la toate festivalurile și târgurile naționale și internaționale. Sunt solicitat cu drag, pentru că nu mai practică nimeni acest gen de activitate în țară și mai ales și în România. Foarte des participăm la târgurile în România și la festivaluri. Soția lui Ion, la fel, este meșter popular care confecționează din pănuși coșulețe, coronițe, covorașe și alte articole. Noi suntem o familie de meșteri populari. Eu mă ocup cu prelucrarea artistică a metalului, iar soția mea cu prelucrarea fibrilor vegetale. Că pot să vă demonstreze ce face dumneavoastră. Am aici niște coșnițe confecționate din papără, de diferite misiuni. Avem cu laturi și cu fund, avem așa simple, avem și așa numitele rogojini, covoraș, care sunt foarte rezistente. Coronițe din spice, le fac în special de sărbătorile tradiționale, unde fetele le poartă cu mare plăcere. O strângem din câmp, singuri mergem la culesul spicilor și împletim acești coronițe. Papura iarăși o colectăm din iazuri, ea are nevoie să usuce jumătate de an după ce e bună de prelucrat. Această idee mi-a venit în gând de la când am văzut o emisiune cu o doamnă care se numește Alexandra Moral, deja este doamna în vârstă, 82 de ani, și ea spunea că nu are cui să transmită această tradiție care este foarte veche și e greu de prelucrat și nimeni nu vrea să se apuce. Atunci eu mi-am zis, o să fac eu. Și mi-am propus asta și asta mi-a ieșit. Aceste covorașe, tot de la doamnă le-am învățat să fac, dar le-am văzut la bunei mei cândva și
de ce să nu continui această tradiție frumoasă, unde totul este natural, începând de la covoraș și de la aceste coșnițe, lumea le întreabă, le place, le admiră și sunt bucuroasă cu asta. Mă bucur că când vizitatorii spun, wow, asta am văzut la bunica mea. Da, și continui această activitate, duc mai departe această tradiție lăsată de străbunii noștri. Din Slobozia Mare, raionul Cahul, a venit și Dumitru cu lucrările sale, confecționate din piele de oaie, bondițe, păpuci de iarnă, căciuli. Am venit aici la ziua vinului, la noi a fost ziua vinului în Chișinău, la dumneavoastră un pic mai târziu, dar încă poamă am înțeles că mai este. Aici, eu fiind de la sud, încă văd că strugurii încă stau. Anul ăsta e un an mai așa, mai călduț și e bine. Sunt un meșter popular, mă ocup cu tăbăcitul peilor și confecționarea articolelor din blană de oaie. Cu treaba asta mă ocup cam din 2011, am început, deci 12 ani de zile. Am fost în Federația Rusă, acolo am făcut cunoștință cu meșteșul Gudat, am venit acasă și am încercat să-l punem aici în practică. Fiind din Slobozia Mare, unde sunt aceste oaie țigaie, care de altfel și în Comrat, nu se foloseau, nu se prelucrau pe ele, am zis că haideți să încercăm să facem ceva din ele. Am încercat, am ajuns la nivelul care am ajuns, care îl vedeți dumneavoastră, se poate și mai bine, dar până când suntem mulțumiți. Deci suntem acasă, întreținem familia pe loc și e bine pentru toată lumea. Atelierul este acasă, este în satul Slobozia Mare, unde zic eu, pe malul Prutului. Peile le procurăm inclusiv și din Comrat, deci strângem tot malul Prutului de la noi, din ciobanii care din zonă, dar am cumpărat și din Comrat și din Cimișlia, din toată regiunea. Am beneficiat de fonduri europene, deci am beneficiat de vreo 4 granturi, pare mi se, dar primul grant a fost în 2018, adică de la început nu m-a ajutat nimeni. Avem un GAL în lunga Prutului de jos, deci GAL știți ce înseamnă asta, cred că aici GHIL îmi pare că se numește în zona noastră. Este un grup de asociații locală în care am beneficiat de primul grant în 2017-2018. După aia am beneficiat de un grant cu Organizația Internațională a Muncii. Am învățat niște oameni, să zic așa, meșteșul Gudat. Și după aia ultimul grant a fost cu PNUD-ul. Eu Forcahul avem în regiunea aceea tot beneficiat de grant. Cu bani europeni, dar deci, oricum bazele au fost puse de sine stătători, dar oricum mulțumim Uniunii Europene, mulțumim, nu putem să zicem altceva. Visul său și l-a realizat Neli Cioban. Ea din copilărie iubește păpușile și pe parcursul anilor a decis să se ocupe de confecționarea păpușilor naționale. Neli este fost lucrător a culturii. Am fost invitată astăzi la sărbătoarea dumneavoastră. Aici am venit să-mi reprezint lucrările mele manuale frumoase. Păpușile noastre tradiționale sunt îmbrăcate în hăinuțe tradiționale, confecționate de mine, manual absolut tot, lucrez cu mâna. Deoarece iubesc păpușile de mic, de când eram copilă, chiar le confecționam când eram micuță și le dăruiam la prieteni. Și de micuță am visat la acest vis ca să ajung să le confecționez, să le vând. Din mâinile mele confecționate și să le vând. Și iată că visul mi s-a împlinit la o vârstă cam de 50 de ani. Și lucrez acasă, am atelierul acasă, lucrez singură, am fata care mă ajută, soțul mă ajută câteodată și le confecționez cu multă dragoste. Oamenii le apreciază, sunt cumpărate de oameni cu mult dragoste față de ele. Primesc foarte multe complimente. Stofa o cumpăr, este stofa din yin naturală, absolut natural. Le împlu cu Hilo Fiber, antialergic pentru copii. Cos cu mâna, brodez cu mâna, țes cu mâna, iată, Catrința e țesută de mine, absolut cos și ochii și părul și opincuțile, ca să confecționez o păpușă așa micuță, mi ia timp cam vreo 3 zile
mai mare lucrez și o săptămână, mai mare chiar și 2 și 3 într-o păpușă. Cușma la băiței este din piele de miel naturală. Mă stăruie să fie absolut cam tot natural, să brodez cu mâna, să fie tot frumos. Deoarece îmi place portul popular, prin păpuși redau și costumul popular al nostru, moldovenesc. Pentru că eu și am cusut costumele naționale, acum mă ocup păpușile. Visul meu de tot timpul. Iată. Eu am activat 22 de ani în domeniul culturii. Am fost director la Casa de Cultură în raionul Șoldănești, în satul Găuzeni. Dar de ceva timp, 5 ani, de când locuiesc în Chișinău. Și iată, fiind om de artă și ce mi-a plăcut în copilărie, mi-am realizat visul acum. Găgăuzia este o regiune cu oameni ospitalieri ca și întreagă Moldova. Sărbătoarea Casăm a devenit o tradiție unde se întâlnesc părinții cu copiii, prietenii, rudele apropiate și bună dispoziție domină pretutindeni. Am venit în Comrat, a mai fost, nu e prima dată, mai venim la evenimente unde suntem invitați. Și am venit cu ceramica noastră care o facem. După profesie suntem pictori, dar ne ocupăm cu ceramica, și anume modelatul și olăritul. Pe parcursul activității noastre artistice am descoperit, pentru că și soția e în arta decorativă, eu fiind ca pictor, și s-a primit așa că ne ocupăm cu ceramica acasă. E tot din domeniul artei, numai ca altă materie. Și am decis până la urmă să deschidem atelierul nostru și de atunci lucrăm împreună într-un atelier acasă. Pe parcurs tot investim, facem, procurăm, pentru că sunt utilaje care și îți face lucrul mai simplu, mai ușor, dar totuși până la urmă mâinile contează, pentru că dacă nu e făcut cu mâna, utilajul nu te ajută. Este lut care deja îl cumpărăm făcut, adică deja e bun de folosit. Sunt argile, smalțuri, alte materii care le folosim, care nu se găsesc în Republica Moldova și le procurăm în diferite surse, cum se primește după hotare. Am avut chiar expoziții personale în Italia, nu una. Am fost în tabere, cum ar fi în Belorusia, în Federația Rusă, în România. Acolo participăm și la conferințe, adică schimburi. Evident că trebuie tot timpul să ai o activitate, să comunici cu alți meșteri din domeniu, pentru că stând în atelier numai, nu crești, rămâi la nivelul care ești, dar ieșind în lume, spunem așa, comunicând cu alți meșteri, înveți, furi, ei de la tine, tu de la dânsă, și așa mergem înainte. Tot timpul suntem în căutarea ceva nou. Uite și mândruța, înainte și înapoi, ca și jocul meu.
Tradițiile strămoșilor noștri sunt păstrate. Festivalul Național al Vinului din Găgăuzie a devenit semnul distinctiv al regiunii noastre. Această sărbătoare să trăiască și să prospere de la an la an.